Știu unde sunt. Acum știu. În jacheta mea cenușie de vară. Cu ea eram la berărie când ne-am cumpărat. Ți-o minte bine, le-am pus în buzunarul de la piept. Acolo sunt. Adu-mi jacheta. Care jacheta? A cenușie. Leftere! Ce? Am dat-o. Ce ai dat? Jacheta. Care jachetă? A cenușie. Jacheta mea cenușie. Pe ce? Da. Pe farfurii. La cine? La o chibuță. Adu farfuriile. Voi să văzi farfuriile. Leftere! Ce? Așa sunt eu cu coană galant când am piept spart. Fărga-l dracului. Nenorocică. La care chibuță? O știi? La țâca, aia tânără, frumoasă. Spune că stă tocmai la margine. În mahalaua farfurigiilor. Destul. Nenorocică. Sper că v-ați dat seama despre ce este vorba. Lefter Popescu a cumpărat 2 bilete de loterie cu bani împrumutați de la domnul capitan Pandele, bazându-se pe superstiție că dacă ai împrumuta bani, biletele ar ieși câștigătoare. Căutând biletele cu disperare, Lefter își aduce aminte că le-a pus în jacheta cenușie, iar apoi pornește înfuriat cu domnul comisar Turtureanu și domnul comisar Pandele în mahalaua farfurigilor pentru a recupera jacheta cu biletele. Unde-i mă, tapă? Trebuie să-mi iau. Aprinde un muc de lumânare și haide, ne du în odaie să o așteptăm. Haide! Dar ce e? Avem treabă cu Pieta, cu țâca. Lipsește ceva dintr-o casă. Ce e ea ce lipsește? Vai de mine, băiatule, dar n-are țâcă obiceiul. La toate casele boierești o cunoaște pe țâca. La toate cu care ne mai nu știe pe țâca. Crezi mă ții în picioare? Ia, că-a prins! Dar nu se poate să feniască, Dumnezeule, pentru țâca poți să pui mâna în foc. Poate altă chibuță. Unde e jacheta? Care jacheta? Jacheta cenușie! Care jacheta cenușie? Jacheta cu biletele! Care pelete boiat? Te faci că nu știi gașperiță! Să mă trăsnească Dumnezeu! Să-ți ia dracul! Păi bine spune drept. Dacă spui ai vaccin bun. Ce să spui, boiarule? Ce să spui? Auzi, colo? Vai, de pățaștere! Nu ai o parte! N-ai fost tu în strada pacienții numărul 13, la Madame Popescu, Madame Lefter Popescu, o damă înaltă, frumoasă, oacheșe, care se poartă legată la cap cu roșu? Ba, am fost? Nu ți-a dat pe 10 farfurii, că n-ai vrut să dai o duzină întreagă, o jachetă cenușie? Ba, mi-a dat? Atunci ce minți? Iubite boiarule! Taci tu! Unde mi-e jacheta? E pe mine! Ca să nu te prinzi. Ba să-ți ia dracului care nu poartă de frig. Sunt bolțoasă, boiarule! Umblu toată zulica și zlotă. Pot aproape, întuneca la pântece și la șale. Dezbracă-te. Ia ca? Ce mi-ai făcut cu biletele? Care bilete? Stai ca să sfârșesc prunele! Ce-ai spus pe țigănește? Să-mi scot biletele, hoață, ai înțeles că te omor? Cele 3 țigăni sunt arestate și duse la secție, dar a doua zi sunt eliberate de către domnul comisar Turtureanu, deoarece sunt găsite nevinovate. Ajuns acasă, Lefter Popescu primește un bilet de la un prieten de-al lui, în care șeful său, Georgescu,
Goldstein. Ai venit, domnule? Da, domnule Georgescu. Ai nu sunt domnul Georgescu, domnule, ai sunt domnul șef. Să mă aduc la moment dosarul afacerii Goldstein. Și altă dată să știi că te dau afară. Statul nu plătește implicații ca să facă beții noaptea și ziua să zacă. Uite ce prăpădit ești. În loc să vii la datorie, mi-au auzit? Mergeam cu dosarul. Căutând dosarul, dă peste cele două bilete de mult căutate și fericit că în sfârșit îi surâde și lui norocul pentru prima dată în viață, îți scrie demisia ironic. Domnule ministru, sănătatea mea, prea delicată, nu-mi permite să mai suport asprimele de tot felul de servicii. Vă rog, dar respectuos, să binevoiți am primit demisia din postul ce ocup la acest minister onorat. Binevoit, etc. Elefteriu. După ce și-a depus demisia, Lefter Popescu pornește la bancă pentru a-și încasa câștigul. Domnule șef, dosarul Goldstein. La minister. Și mai iată, domnule Georgescu, demisia mea. Da, pe aici. Vă salut. Bine, du-te. Mă rog, unde se încasează câștigurile la loteriile care s-au tras alaltăieri? Fondurile de pus la casele de punere, dar poate va veni și cineva să ne încaseze și prin noi. Aveți un bilet câștigător? Două câștigătoare. Sunt câștiguri mari? Care cele? Am amândouă câștigurile cele mari. Mă rog. Avem o dată. 076.384. Universitatea Constanța. Nu, 100 și 9520. Ba, pardon. Nu mă încurca. 100 și 9520. București, astronomie. Ba, pardon, București Astronomie, 076.384. Uite ce estimabil, v-ați înșelat și ea ca de unde provine. Dumneata ai, da lucru ce-i drept. Cum s-a întâmplat? Al dracului, dumneata ai la una, tocmai ce-a câștigat cealaltă. Ce? Viceversa. Viceversa. Nu se poate, domnule. Vă învăț eu minte de acum încolo să vă bateți joc de oamenii care au încredere în voi. Viceversa. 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 Autorul ne mărturisește că nu știe ce s-a întâmplat cu personajele sale, dar dacă mergem pe străzile din București, vom da peste un om mai în vârstă ce le spune oamenilor într-una cuvântul viceversa. Iar la Mănăstirea Țigănești vom găsi o doamnă în vârstă ce adună ciocuri de haturii. După cum ați observat, Lefter îi agresează pe toți, îi acuză pe nedrept și este gata să renunțe la servici pentru un câștig nemeritat. Acum, să fiți sinceri, noi n-am face la fel dacă am fi în aceeași situație? Aceste lucruri se întâmplă foarte des în zilele de astăzi, deși știm că e complet greșit. Mulți dintre noi îi agresăm verbal și fizic pe cei din familie, deoarece nu ne dăm seama că este greșit, dar îi afectează foarte mult emoțional și pot rămâne cu sechele. Și pentru ce? Pentru banii pe care azi îi ai și mâine nu? Pentru bucuria de o clipă care nu ne oferă nimic mai mult decât o falsă plăcere? Aceste bucurii de o clipă ne schimbă viața numai în rău și niciodată în bine. Sper că v-a plăcut ce a reușit să pună în scenă astăzi clasa noastră și mai sper ca dumneavoastră să nu fiți un Lefter al zilelor de astăzi.